sperăm măcar până la jumătatea anului să reușim să depășim capitolul 1 din Iona. Încă mai zăbovim aici, bogățiile lui Dumnezeu sunt nenumărate în cuvântul Lui. Și în seara aceasta aș dori să ne uităm la Iona capitolul 1 dintr-o altă perspectivă. Mi-am adus aminte în timp ce pregăteam mesajul acesta de predica lui Jonathan Edwards, păcătoși în mâinile unui Dumnezeu mânios, ceva de genul ăsta. În același timp, am putea să spunem că Dumnezeu care este mânios împotriva păcatului este în același timp un Dumnezeu al dragostei. Este un paradox. Mânia lui Dumnezeu se revarsă împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu. În același timp, înainte să fi avut noi vreo înclinație spre Dumnezeu, vreo dorință pentru Dumnezeu, când eram morți în greșelile și în păcatele noastre, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, El ne-a adus la viață împreună cu Hristos. În acest pasaj vedem niște păgâni în mâinile unui Dumnezeu iubitor și felul în care Dumnezeu îi duce pe păgânii aceștia spre un punct în care ajung să aibă o revelație destul de clară și profundă cu privire la Dumnezeu. Pentru început aș dori să subliniez câteva principii despre felul în care Dumnezeu lucrează. În primul rând, aș vrea să observați un principiu despre tipul intervențiilor lui Dumnezeu. Și aș vrea să vă gândiți puțin la diferența dintre lucrările premergătoare sau pregătitoare mântuirii și lucrarea în sine a mântuirii. Uneori s-ar putea să facem confuzii între ele și lucrul acesta nu este tocmai sănătos. În mediul reformat, în special, există un fel de confuzie între ceea ce este pregătitor mântuirii, care nu este neapărat o lucrare special a Duhului Sfânt, ce duce neapărat la mântuire, și lucrarea regenerării, care înseamnă la propriu întoarcerea omului la Dumnezeu și ridicarea lui la viață. Deci există o lucrare pregătitoare mântuirii și lucrarea în sine a mântuirii. Lucrarea pregătitoare sau de lucrările pregătitoare pot să aibă parte și oamenii care n-ajung niciodată mântuiți. Oamenii care sunt expuși cuvântului, oamenii care au un fel de cercetare, oamenii care au un fel de cunoaștere a păcatului, un fel de convingere cu privire la păcat, un fel de lumină cu privire la adevărul lui Dumnezeu, dar n-ajung să fie mântuiți. Și vreau să fac diferența aceasta pentru că în pasajul acesta vedem că oamenii aceștia au anumite informații despre Dumnezeu, dar numai la un anumit punct ei ajung să aibă o revelație specială, precisă, clară, corectă cu privire la Dumnezeul lui Iona. Distinția între aceste două tipuri de lucrări este importantă din cel puțin două motive. Asta ne ferește în primul rând de o descurajare inutilă atunci când s-ar putea să ne așteptăm să vedem convertiri la minut. Dom'le, s-o predica cuvântul, trebuie să pocăiască lumea. Nu este așa. Există un parcurs spiritual, o călătorie spirituală în care se află oamenii. S-ar putea să fie pregătirea aceasta a actului regenerării care poate să fie în câteva fracțiuni de secunde, Dumnezeu lucrează miraculos, pregătirea acelui act s-ar putea să dureze ani de zile. S-ar putea să fie un proces agonizant pentru oamenii care participă. Dom'le, vrem ca omul ăsta să fie mântuit. S-ar putea să fie ani de zile de discuții, de rugăciuni, ani de zile de argumente, ani de zile de confruntări. Dar procesul acela, dinaintea momentului mântuirii, da? Dinaintea regenerării, are un sens. Are un sens. În timpul acela omul acumulează niște informații, în timpul acela omul primește un anumit tip de lumină, un anumit tip de cunoaștere, un anumit tip de convingere care s-ar putea la un moment dat Duhul să folosească informația aceea pentru a aduce lumină deplină, lumină mântuitoare în viața acestui om. Așa că n-ar trebui să fim descurajați și la acești oameni vedem că ei nu din prima, faptul că au văzut marea înfuriată, Dumnezeu îi supăra pe cineva de aici, gata, toată lumea s-a întors la Dumnezeu, nici vorbă de așa ceva. Da, la ei, întoarcerea, dacă vom interpreta pasajul acesta ca o întoarcere reală la Dumnezeu, întoarcerea la Dumnezeu are loc într-un timp destul de scurt, însă vedem că există o diferență între ultima fază în care ei îl recunosc pe Dumnezeu și mulți pași pe care au trebuit să-i parcurgă până să ajungă să-L cunoască pe Dumnezeu. Și apoi această diferență între lucrarea pregătitoare care este necesară și pe care Dumnezeu o face până la mântuire, distinția aceasta între această lucrare și lucrarea mântuirii în sine este importantă pentru că învățăm de ce e atât de absurdă evangelizarea asta pragmatică, terapeutică, umanistă care vrea să facă convertiți pe bandă rulantă. Da, pac, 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 pac. Imediat. Este absurdă. Nu funcționează lucrurile în general așa.
Da? Doamne, ca la mașină, butonul, hai, am chemat evanghelistul care are butoanele potrivite, care are mașinările de produs, de produs convertiți potrivite, apasă butoanele care trebuie, în două ore avem 30, 40, 50 de convertiți. Nu merg lucrurile așa. Și dacă s-ar întâmpla convertiri reale, este pentru că înainte a fost o lucrare pregătitoare. Lucrul acesta, repet, este intenționat să ne dea încurajare și să ne dea răbdare. Să ne dea răbdare. Am văzut în foarte multe situații, în foarte multe locuri, foarte multe metode și tipuri de abordare a evangelizării care au încercat să producă convertiți, dar de fapt produc falși convertiți și fac pe omul acela de două ori fiul adului, probabil împreună cu slujitorii care predică o evanghelie în asta ciuntită și subțire. Da? Deci este important să facem distinția între tipul de intervenție a lui Dumnezeu. Săptămâna aceasta am citit, puritanii aveau o teologie destul de clară cu privire la lucrul acesta. Făceau o diferență între lucrarea pregătitoare sau înainte de convertire, care este în mare parte naturală pentru că au parte de ea oamenii care sunt nemântuiți, și lucrarea în sine a regenerării, a mântuirii. Apoi al doilea principiu pe care vreau să subliniez este cu privire la felul în care trebuie să interpretăm intervențiile lui Dumnezeu. S-ar putea să ne uităm la cartea Iona și să zicem, mă, unei Dumnezeu ăla de demult care mișca marea, care cutremura munții, care cutremura clădirile, atunci s-ar întoarce oamenii la Dumnezeu. De ce s-au pocăit ăștia? Păi vezi, domnule, că Dumnezeu a făcut acolo o lucrare extraordinară. O tulburat marea, o oprit marea instant. Și atunci oamenii și-au dat seama că Dumnezeu e la lucru. Ăsta e tiparul. Doamne, adu furtuni, răstoarnă clădiri, ce știu ce să mai facă Dumnezeu. Este greșit să facem lucrul acesta din mai multe motive. Unul, că am contrazice Scriptura, care în alte locuri ne arată că oamenii se întorc la Dumnezeu fără lucrurile astea. Da? În al doilea rând, am încercat, că nu reușim, bineînțeles, să-L forțăm pe Duhul Sfânt să lucreze într-un anume mod. Noi vrem ca Duhul Sfânt să lucreze pornind furtuni. Noi vrem ca Duhul Sfânt să lucreze scuturând clădiri. Noi vrem ca Duhul Sfânt să lucreze prin accidente. Noi vrem ca Dumnezeu să lucreze prin boli. Nu putem să stabilim tiparea lui Dumnezeu, da? Tiparea lui Dumnezeu, felul în care El trebuie să lucreze. Și apoi lucrul acesta ne-ar putea face să judecăm greșit convertirile altora. Mă, voi ați trecut prin vă furtună? Nu. Zero, vă arat. Băi, așa se întorc oamenii la Dumnezeu. Nu. Pasaje ca acestea nu ne sunt lăsate ca să facem tipare din narațiunile astea, ci ca să înțelegem anumite principii ale lucrării lui Dumnezeu. Nu să facem tipare, da? Ci să înțelegem niște principii de lucru ale lui Dumnezeu. Și asta vom încerca, de fapt, să facem în seara aceasta. Un alt principiu pe care vreau să-l subliniez, general, este cu privire la momentul intervențiilor lui Dumnezeu. Ați putea privi istorisirea asta din perspectiva următoare. Dom'le, oamenii ăștia care îi călătoreau la Tars, pur și simplu a fost la întâmplare că s-o nimerit să fie pe corabie împreună cu Iona. Oamenii se duceau din diferite motive la Tars, aveau diferite probleme, se duceau cu anumite scopuri. Dom'le, era tangențial. Dumnezeu avea treabă, așa am înțelege noi la prima vedere, Dumnezeu avea treabă cu Iona, da? Restul e tangențial. Restul e tangențial. E ceva obișnuit. Oamenii făceau o călătorie pur și simplu obișnuită. Totuși, ce este foarte încurajator pentru noi, este că Dumnezeu poate interveni spontan și supranatural în absolut orice situație. Într-o simplă călătorie, Dumnezeu face o lucrare extraordinară. Lucrul acesta ar trebui să creeze o încurajare profundă în inimile noastre. Domnule, eu nu mă aștept ca Dumnezeu să lucreze programat. Ne-am făcut noi evanghelizările sau ne-am programat noi nu știu ce. E bine să facem lucrurile, să ne le rânduim, să facem lucrurile cu rânduială, plănuit și așa mai departe. Dar trebuie să ne așteptăm ca Dumnezeul nostru să intervine supranatural, spontan. Când mă refer supranatural, mă refer prin lucrarea Duhului Sfânt, care am auzit atâtea ori, cea mai mare minune este ca Dumnezeu să întoarcă un suflet cu fața către El și să îl mântuiască. Lucrul acesta, repet, trebuie să ne încurajeze extraordinar de mult. Ne așteptăm noi oare ca Dumnezeu să lucreze în obișnuitul zilei? Ne așteptăm? Oare când vorbești cu un om despre Dumnezeu, te aștepți ca Dumnezeu să lucreze? Să intervii, poate e o discuție obișnuită, poate e o zi obișnuită, o zi obișnuită în casă, o zi obișnuită la școală, o zi obișnuită la muncă, o zi obișnuită la întâlnire cu cineva. Dumnezeu poate să facă ceva atunci. Dumnezeu poate să facă ceva atunci. S-ar putea să pară tangențial. Domnule, să aici că așa trebuie să fie. O zi obișnuită. Dumnezeu poate să transforme obișnuitul acela în ceva neobișnuit. Apoi observăm în al patrulea principiu, un principiu cu privire la
intensitatea intervențiilor lui Dumnezeu. Mi-a plăcut foarte mult. Nu știu ce credeți dumneavoastră despre libera voință, unde ați avut în convingerile dumneavoastră, însă eu observ în pasajul acesta că Dumnezeu poate interveni oricând, oriunde și față de oricine și cum vrea El. Da? Dumnezeu poate interveni oricând, oriunde, față de oricine și cum vrea El. Avem această teologie a limitării lui Dumnezeu, zice că Dumnezeu s-a limitat datorită voinței libere a oamenilor. Acum gândiți-vă puțin, Dumnezeu etern, veșnic, care nu depinde de nimeni și nimic, nu poate să facă ceva contrar naturii sale. Dumnezeu nu poate abdica din suveranitatea Lui. Ascultați-mă, nu poate abdica din suveranitatea Lui. Nu vrea, n-a plănuit și nici nu poate să facă lucrul acesta. Dumnezeu nu poate să-și refuze un atribut care face parte din esența Lui. La fel cum eu nu pot să aleg să nu mai fiu om. Dumnezeu nu poate să înceteze să fie suveran. Dumnezeu este suveran prin definiție. Și lucrul acesta trebuie să spulbere absolut orice filozofie cu privire la ceva care ar ataca suveranitatea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu își poate limita suveranitatea. Dumnezeu nu poate crea ceva care să-i limiteze lui suveranitatea sau omniscienta. Crezi că Dumnezeu poate crea ceva care să-i limiteze lui capacitatea de a cunoaște toate lucrurile fără niciun fel de efort într-o milisecundă? Nu poate să creeze Dumnezeu ceva contrar naturii sale. Dumnezeu nu poate crea ceva, adică omul, care să-i limiteze lui suveranitatea. Nu poate Dumnezeu să facă lucrul acesta, este total contrar naturii sale. Dumnezeu intervine când vrea, cum vrea, unde vrea și față de cine vrea. Dar totdeauna conform naturii sale și planului său. Din nou, aceasta este o încurajare pentru noi. De ce? Dacă Dumnezeu n-ar interveni când vrea, unde vrea, cum vrea, față de cine vrea, am fi pierduți cu toții. Am fi pierduți cu toții. Vă întreb eu, când s-ar fi întors ticăloșii ăștia la Dumnezeu? Avea unul, programase vreunul ca pe în călătoria asta să întâlnească cu Dumnezeu? Crezi că dacă Iona, apune noi probabilitatea, s-a apucat așa să vorbească cu ei, bă, hai să spun mărturia mea personală. Este datorită intervenției puternice a lui Dumnezeu față de oamenii aceștia, datorită acestei intervenții, acești oameni se întorc la Dumnezeu. Repet, este o încurajare pentru noi. Dacă Dumnezeu n-ar interveni, fără să ne intereseze de ce îmi dorim noi și de ce plănuim noi și de ce vrem noi, am fi pierduți cu toții. Am fi pierduți cu toții. Cine spune că Dumnezeu se limitează pe sine însuși și nu intervine, stă așa cumva timid, ramolit, așa cramponat, bă, mă lași sau nu mă lași? Iertați-mă, fie idiot, fie ateu. Deci nu poți să accepti ideea unui asemenea Dumnezeu. Nu există un asemenea Dumnezeu. Dumnezeu este suveran, punct. Dumnezeu intervine când vrea și cum vrea El față de cine vrea El. Da? Dacă nu ar interveni Dumnezeu și dacă Dumnezeu ar aștepta inițiativa noastră, am fi pierduți pentru totdeauna. Și de fapt n-ar putea să aștepte Dumnezeu inițiativa noastră, că El știe că n-ar porni nimica de la noi. Da? Apoi, un al cincilea principiu pe care vreau să-l subliniez este un principiu despre suveranitatea lui Dumnezeu asupra păcatului. Asupra păcatului. Avem un pasaj excepțional aici. Vedem clar că Iona suferă datorită păcatului său. Dumnezeu îl face să sufere și să simtă pe pielea lui ce înseamnă să te răzvrătești împotriva lui Dumnezeu. În același timp, Dumnezeu controlează răzvrătirea lui Iona și îl pune pe Iona în niște situații încât Iona ajunge să declare adevărul despre Dumnezeu. Și lucrul acesta ne arată modul înțelept, extraordinar al lui Dumnezeu de a întoarce lucrurile. Extraordinar. Poate dacă n-am fi știut cartea Iona și ne-ar fi pus cineva să spunem deznodăbântul capitolului întâi, niciunul nu l-am fi nimerit. Niciunul nu l-am fi nimerit. Câți dintre noi ne-am fi așteptat ca Dumnezeu să întoarcă răzvrătirea lui Iona pe care Dumnezeu a pedepsit-o și l-a făcut pe Iona să simtă? Da? Să simtă consecințele răzvrătirii lui, s-a ocupat de păcatul lui, dar câți dintre noi ne-am fi așteptat ca Dumnezeu să întoarcă acest păcat spre binele oamenilor care erau pe acea corabie? Aici vedem înțelepciunea infinită a lui Dumnezeu. Vedem frumusețea lui Dumnezeu. Numai un Dumnezeu suveran poate să facă așa ceva. Un răzvrătit pe o corabie ajunge să declare adevărul despre Dumnezeu și să facă ca oamenii aceștia să ajungă la cunoașterea lui Dumnezeu. La cunoașterea lui Dumnezeu. Asta ne învață pe noi că Dumnezeu și numai un Dumnezeu suveran poate să facă ca lucrările diavolului și a copiilor lui în ultimă instanță să se întoarcă spre binele și spre împlinirea planurilor lui Dumnezeu. Cea mai mare crimă, cea mai odioasă crimă din univers a fost omorârea Fiului lui Dumnezeu. Dumnezeu o avea plănuită din veșnicie
ca cea mai odioasă crimă împotriva Fiului lui Dumnezeu să se întoarcă spre binele nostru, a copiilor săi și spre împlinirea planurilor sale. Cine îl portretizează pe Dumnezeu, să avunge în secolul 21 să ai atâta cunoaștere din Sfânta Scriptură, să ai atâta instrumente la dispoziție și încă să spui că Dumnezeu e cu Satana, facă să așa la curse și încearcă să vadă care câștigă mai mult. Cine încă crede treaba asta, scuzați-mă, de o ignoranță crasă, vinovată. Să spui așa ceva, când ai cuvântul lui Dumnezeu clar. Dumnezeu întoarce și controlează lucrurile absolut cum vrea El. Absolut cum vrea El. Dumnezeu este suveran asupra păcatului. Când noi spunem că Dumnezeu este suveran asupra păcatului, nu vrem să spunem că Dumnezeu injectează păcat în sufletele oamenilor sau infectează oamenii cu păcat. Ci spunem că Dumnezeu poate să întoarcă, și nu doar poate, ci întoarce chiar și păcatul spre binele copiilor săi și întoarce păcatul și îl folosește spre împlinirea planurilor sale. Apoi mai învățăm un principiu, al șaselea principiu, despre planul și poruncile lui Dumnezeu. Vreau să vă întreb un lucru și să vă gândiți la lucrul acesta. Era planul, ascultați bine, nu porunca, era planul lui Dumnezeu ca Iona să ajungă la Tars? Nu era că nu a ajuns. Era planul lui Dumnezeu ca Iona să ajungă pe corabia care mergea spre Tars? Ce credeți? Era planul lui Dumnezeu ca Iona să ajungă întâi pe corabie și nu la Ninive? Eu zic că da. Că dacă nu era planul lui Dumnezeu, Dumnezeu l-o oprea înainte. Cum l-a putut opri pe mare, putea să-l oprească înainte. Dumnezeu s-a folosit de vierm, de lei, de ce-a vrut el. Deci putea să-l... Nici... Când îi vinea primul gând lui Iona să nu se ducă când Dumnezeu l-a chemat, când îi vinea primul gând, Dumnezeu atunci ar putea să-l trosnească. N-a apucat să miște nici capul spre Tars. Nimic n-a apucat să-și ia haina de jos, nimic. Dumnezeu pe loc îl oprea. Dumnezeu pe loc îl oprea. Însă în textul acesta vedem un lucru foarte clar. E clar, planul lui Dumnezeu a avut două etape. Iona nu știa planul lui Dumnezeu, fără doar și poate. Iona a aflat doar a doua etapă din planul lui Dumnezeu, să se ducă la Ninive, unde s-a și dus în ultimă instanță, da? El nu știa prima etapă din planul lui Dumnezeu. În schimb, porunca lui Dumnezeu, fiți atenți, porunca lui Dumnezeu, nu planul lui Dumnezeu, porunca lui Dumnezeu a fost ca Iona să se ducă la Ninive. Adică porunca se referea doar la a doua parte din planul lui Dumnezeu. Doar la a doua parte din planul lui Dumnezeu. Faptul că Iona nu știa tot planul lui Dumnezeu nu-l deresponsabilizează pe Iona. Și ăsta e un lucru care se referă special la noi. Noi nu trebuie să căutăm să ne raportăm la planul lui Dumnezeu. Să încercăm cumva să ghicim lucrurile care sunt în planul lui Dumnezeu. Mă, uite că se vede. Uite că Dumnezeu l-a trimis pe Avram să-l omoare pe fiul lui, dar de fapt Dumnezeu nu a avut în plan să-l omoare. Aha, oare care o fi planul lui Dumnezeu în situația asta? Nu! Eu sunt chemat să trăiesc după poruncile lui Dumnezeu. Să mă raportez la poruncile lui Dumnezeu. Vinovăția mea stă în respingerea revelației lui Dumnezeu. Revelația lui Dumnezeu. Nu al lucrurilor pe care le bănuiesc eu că ar fi în planul lui Dumnezeu. Asta a fost și vinovăția, asta a fost și vinovăția lui Iona. Împotrivirea lui Iona a fost reală, dar a fost acceptată în planul lui Dumnezeu. Faptul că noi păcătuim nu înseamnă că distrugem planul lui Dumnezeu, ci că ne împotrivim poruncilor lui Dumnezeu. Că mulți zic, a, unii mă, eu am liberă voință, uite că calc poruncile lui Dumnezeu. Sigur, dacă asta e liberă, așa o definești, da, e liberă voință să calci poruncile lui Dumnezeu. Dar niciodată păcatul tău nu este în afara planului lui Dumnezeu. Eu pot să calc poruncile lui Dumnezeu, nu planul lui Dumnezeu. Că dacă Dumnezeu n-ar vrea să se întâmple un lucru, nu s-ar întâmpla în ultima instanță. Nu știu dacă am făcut clară diferența dintre planul lui Dumnezeu, care uneori este revelat, de foarte multe ori este necunoscut și ne trăim viața după poruncile lui Dumnezeu și știm că planul lui Dumnezeu se împlinește. Însă încurajarea este că Dumnezeu rânduiește toate lucrurile ca să se întoarcă spre binele nostru și are toate lucrurile în planul lui și n-a scăpat niciodată lucrurile de sub control, niciodată. Apoi vreau să ne uităm la un principiu despre, am numit eu, exegetarea corectă a lui Dumnezeu. Noi gândim cu privire la Dumnezeu. Toți oamenii au anumite idei despre Dumnezeu. Și cei mai înapoiați păgâni din nu știu ce trib au niște idei despre Dumnezeu. Perioada în care noi trăim este caracterizată de o exegetare, o discutare, o filozofare despre Dumnezeu așa, pe fotoliu, foarte confortabil. Însă scopul studiului despre Dumnezeu, scopul teologisirii, scopul învățării despre Dumnezeu nu este să acumulăm informație. Dumnezeu nu este o filozofie care se lasă discutată
de toți nătângii. Hai mă, discutați-mă și voi așa, stați la o bere și discutați despre mine. Dumnezeu nu este așa, Dumnezeu nu permite lucrul acesta. Dumnezeu dorește ca în urma exegezei să ajungem la o experiență a lui Dumnezeu. Puritanii spuneau, erau caracterizați de teologie experimentală. Adică ceea ce învăț despre Dumnezeu, cunosc despre Dumnezeu, ajunge să impacteze, să afecteze viața mea. Și lucrul acesta, Dumnezeu uneori ne constrânge ca să aducem teologia în practică, ajutându-ne să-L cunoaștem în evenimente ale zilei. Da? Așa nu se pun așa la o discuție, pe fotolii fiecare, cu cafeaua lângă ei. Hai mă, vă ce părere aveți despre Dumnezeu? Tu ce în Dumnezeu crezi? Nu! Uitați-vă, Dumnezeu aduce o furtună și îi face pe oamenii aceștia să-L cunoască pe Dumnezeu, să învețe despre Dumnezeu în mijlocul furtunii. Atunci, cred că în cele mai multe situații, aceea este cea mai bună metodă de a-L învăța pe Dumnezeu, să-L înveți pe Dumnezeu, să-L cunoști pe Dumnezeu. În practica zilei, în evenimentele zilei, să vrei ca Dumnezeu să se reveleze în viața ta de fiecare zi, nu doar pentru mintea ta. Și în final, aș vrea să subliniez un principiu despre planul de mântuire al lui Dumnezeu cu oamenii. Planul de mântuire al lui Dumnezeu cu oamenii. Vedem un tipar repetat în toată Sfânta Scriptură și repetat în pasajul acesta. În primul rând, subliniez aici, când vorbim despre planul lui Dumnezeu, că oamenii sunt cât se poate departe de Dumnezeu. Că oamenii se împotrivesc lui Dumnezeu, că oamenii încearcă să-și rezolve singuri probleme, cum au făcut corăbierii ăștia, până și chiar înainte de final, când Iona le spune, mă, nu scăpați dacă nu mă aruncați în mare. Până și atunci ei încearcă, zice, vâsleau, îi se părea prea, doi, prea de tot, să-l aruncăm pe ăsta, e prea de tot, încă vâsleau, încercau să scape de Dumnezeu. Aceasta este starea întregii omeniri. Inventăm Dumnezei falși, fugim după Dumnezeii falși, ne iubim Dumnezeii falși, ne provocăm nouă o imagine pozitivă despre Dumnezeii noștri. Când Dumnezeu începe să ne cerceteze, încercăm să fugim de El, să ne rezolvăm singuri problemele, să ne mântuim într-un fel, să ne salvăm pe noi singuri de nefericirea și de neîmplinirea noastră și de frustrările pe care le avem când Dumnezeii noștri falși falimentează. Da? Este un principiu lucrul acesta. Asta este numită în mișcare reformată doctrina depravării totale. Apoi, vedem al doilea principiu, că dacă Dumnezeu nu inițiază, că dacă Dumnezeu nu ne caută, că dacă Dumnezeu nu ne iubește, noi nu facem nimic. Dumnezeu nu a pus nici o condiție oamenilor ăștia ca să intervină în viața lor. De acord sau nu? Mă, dacă vreți să intervin în viața voastră, uite ce trebuie să faceți. Înțelegeți ce vreau să spun? Pe când eram noi morți în greșelile și în păcatele noastre, El ne-a adus la viață. Noi am răspuns cu credință și pocăință. Dar a fost o intervenție și o inițiativă unilaterală din partea lui Dumnezeu. Doctrina asta este numită în bisericile reformate doctrina alegerii necondiționate. N-a condiționat. Dumnezeu a intervenit că așa a vrut El. Ce bine sună asta, nu? Foarte frumos sună. A intervenit suveran, că așa a vrut El, după bunul lui plac, după propriul lui plan, după buna plăcerii a voii sale. Da? Apoi, este un lucru foarte interesant în Sfânta Scriptură, v-aș încuraja să căutați lucrul acesta într-o concordanță. Spuneți final aici că oamenii ăștia au făcut două lucruri, s-au temut de Dumnezeu, au adus Domnului o jertfă și au făcut juruințe. Întotdeauna în Biblie când apare cuvântul jertfă și juruință, cel puțin referindu-le la poporul Israel, în cea mai mare parte e folosit lucrul acesta cu conotații pozitive. Dumnezeu le cerea evreilor jertfe și juruințe, jertfe și juruințe. Sunt foarte multe apariții. Jertfe și juruințe. Și se repetă același tipar aici. Ideea de jertfă ne arată înțelegerea omului sau ceea ce ar fi trebuit să înțeleagă omul, că plata păcatului este moartea. În tot sistemul sacrificial iudaic, Dumnezeu a intenționat să învețe doctrina substituției, doctrina ispășirii substitutive. Altcineva plătește în locul tău. Nu tu plătești în locul tău, altcineva plătește în locul tău. Da? Nu discutăm foarte mult doctrina asta, la noi se numește doctrina ispășirii particulare sau limitate. Apoi, vedem că motivul pentru care oamenii aceștia, a patra idee din planul de mântuire al lui Dumnezeu,
Motivul pentru care oamenii aceștia ajung să-L cunoască pe Dumnezeu este pentru că Dumnezeu este perseverent până la capăt. Uitați ce se întâmplă. Se roagă la Dumnezeii lor, nu funcționează. Aruncă uneltele în corabie, nu funcționează. Îl trezesc ăștia pe Iona, zice, cheamă pe Dumnezeul tău, Iona nu face nimica, nu funcționează. Trag ăștia la sorți, îl găsesc pe Iona, da, Dumnezeu călăuzește, nu funcționează, da? Încă lucrurile nu sunt cum trebuie. Iona le spune cine el, că se teme de Dumnezeu cerului și a pământului, nu se întorc ăștia la Dumnezeu, nu funcționează. Îl întreabă, pentru ce ai făcut lucrul acesta? Iona le spune că fugea de fața Domnului. Ăștia încă nu se pucă. Ce să-ți facem ca să se potolească marea față de noi? Căci marea era din ce în ce mai înfuriată. Ăsta le spune, Iona, aruncați-mă da, în mare, din vina mea vine peste voi această mare furtună. Oamenii aceștia vâsleau ca să ajungă la uscat. Aud revelația de la Iona, măi, eu-l cunosc pe Dumnezeu ăsta care e supărat, asta trebuie să faceți. Să se nu? Nu. Resping revelația în prima instanță. Dumnezeu ce ar fi spus după teoria 1? Domne, am încercat odată, de două ori, le-am călăuzit sorțul, le-am tulburat, le-am arătat, le-am făcut. Domnule, asta e. Și Dumnezeu s-a lăsat baltă că a văzut că omul e atât de încăpățânat. Sau cum spunea Ștefan, voi întotdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. Înainte să vorbim însă despre perseverența omului în har, trebuie să vorbim despre perseverența lui Dumnezeu în căutarea și mântuirea tuturor aleșilor Lui. Dumnezeu este perseverent până la capăt. Dumnezeu este perseverent până la capăt. Acum, Dumnezeu într-un fel sau altul ajunge să-i convingă pe oamenii ăștia să facă ce vrea El. Bineînțeles, i-a constrâns puțin. Acum, asta e, trebuie să lezăm puțin libera noastră voință, dar ce să facem? I-a constrâns Dumnezeu puțin, că e o constrângere. Acum, nu știu, dacă dă Dumnezeu cu tine, cu corabia, tot o scutură, așa, câteva zeci de minute sau ore, am putea să numim asta constrângere puțin, nu? Puțin măcar, da. Dar vedem perseverența lui Dumnezeu, determinarea lui Dumnezeu. Și că Dumnezeu are metode suficiente și suficient de puternice și că Dumnezeu este suficient de înțelept încât să ne aducă la punctul în care noi ne întoarcem la Dumnezeu. Încât să ne aducă la punctul în care ne întoarcem la Dumnezeu. Știe Dumnezeu ce metodă să folosească. Știe Dumnezeu acu pentru cojocul fiecăruia dintre noi. Știe Dumnezeu cum să ne atingă. Suntem creatura mâinilor Lui. Știe Dumnezeu ce să facă cu noi? Să ne aducă la punctul în care capitulăm și cedăm și ne convertim și ne întoarcem și credem în El și primim revelația Lui și primim pe învățătorii Lui și primim planul Lui de mântuire. Știe Dumnezeu și poate să facă Dumnezeu ca să ajungem la punctul acesta. Doctrina asta se cheamă în bisericile reformate doctrina Harului irezistibil, eficace, harul eficace. Adică că îl respingi harul lui Dumnezeu până în momentul în care Dumnezeu nu mai vrea să-l respingi. Da, noi respingem harul lui Dumnezeu și pe Duhul Sfânt și planul lui Dumnezeu, tot respingem. Până în momentul în care Dumnezeu zice, mă, gata, s-a terminat tot show-ul, hai. Și în final, lucrarea pe care Dumnezeu o începe, vedem că Dumnezeu o duce la bun sfârșit. Foarte rapid în seara aceasta, aș dori să ne uităm la felul în care Dumnezeu la propriu lucrează cu acești păgâni ca să îi întoarcă cu fața către El. Este o cercetare pe care Dumnezeu o face acestor oameni. O constrângere. Și uitați-vă la aici, vedem că Dumnezeu în primul rând le tulbură liniștea. Spune Scriptura, Domnul a făcut să sufle pe mare un vânt năpraznic și a stârnit o mare furtună. Este foarte important lucrul acesta. Motivul pentru care Dumnezeu ne tulbură viața de multe ori, motivul pentru care Dumnezeu tulbură viața necredincioșilor de lângă noi de foarte multe ori, este ca să-i cerceteze. Este nu ca să-i manipuleze. Multă vreme m-am gândit lucrul acesta. De ce Dumnezeu aduce anumite tragedii în viața oamenilor ca să-i întoarcă cu fața către El? Face Dumnezeu lucrul acesta ca să ne întoarcem la El fără nicio dorință sinceră din nimeni, numai că ne simțim obligați, mă întorc la Dumnezeu, că altfel Dumnezeu mă nenorocește. Oare asta vrea Dumnezeu? Vrea Dumnezeu să avem o relație cu El și să rămânem într-o relație cu El în care îl slujim ca niște slugi frustrate? M-am pocăit că m-a forțat Dumnezeu. Crezi că asta vrea Dumnezeu? Nu, motivul pentru care Dumnezeu ne tulbură liniștea este ca să conștientizăm relația în care ne aflăm cu Dumnezeu. Care relație? Unii zic, vrei să intri într-o relație personală cu Dumnezeu? Noi suntem într-o relație personală cu Dumnezeu. Dumnezeu este persoană, noi suntem persoană, noi depindem în toate lucrurile de Dumnezeu.
Asta este cât de personală se poate să fie o relație. Cât se poate de personală relația asta? Noi depindem în toate lucrurile de Dumnezeu. Că noi conștientizăm sau nu lucrul acesta, asta nu face nicio diferență. Că eu mă declar pe mine ateu sau agnostic sau numai că eu cred într-o forță supranaturală sau că eu cred într-o conștiință universală și că ăla e Dumnezeu, indiferent în ce cred. Indiferent că resping revelația lui Dumnezeu, indiferent că resping lucrurile clare, eu am viața, ființa și mișcarea în Dumnezeu. Motivul pentru care Dumnezeu ne tulbură de multe ori și este pentru a ne face să înțelegem relația în care ne aflăm cu El. Și anume că suntem într-o relație esențială cu Dumnezeu. Depindem total de Dumnezeu. În absolut orice aspect a vieții noastre, da? În absolut orice aspect a vieții noastre. Prostia noastră asta este. Că noi credem că suntem de multe ori independenți, că facem lucrurile de capul nostru, că ne putem descurca fără Dumnezeu. Vedem apoi că Dumnezeu ne tulbură liniștea fiindcă ne iubește. Dacă nu ne-ar iubi Dumnezeu, Dumnezeu ne-ar lăsa în prostia noastră, crezând că suntem niște mici Dumnezei care putem să facem ce vrem cu viețile noastre. Dacă nu ne-ar tulbura Dumnezeu liniștea. Și chiar după ce ne-am întors la Dumnezeu, de multe ori Dumnezeu ne tulbură liniștea pentru că ne iubește. Pentru că ne iubește. Ca să ne trezească și să înțelegem din nou relația în care noi ne aflăm cu Dumnezeu. Relația în care noi ne aflăm cu Dumnezeu. Apoi, Dumnezeu nu doar le tulbură liniștea, Dumnezeu le demontează farsa religie. Zice, toți s-au apucat să strige către Dumnezeii lor. Și vreau să observați lucrul acesta. Oamenii îl caută pe Dumnezeu la necaz. Este, cred că, înregistrare pe internet în care un apologet creștin îl întreabă pe unul dintre cei mai proeminenți apologeți atei ai vremii noastre, care este titlul cărții lui Darwin. Da? Îl întreabă titlul mare al cărții lui Darwin. Și ăsta stă și gândește, zice, oh my God, zice, o, Dumnezeule, nu-și mi-aducea aminte, vezi că nu-și mi-aducea aminte nici măcar titlul unei cărți, să strica la Dumnezeu. Acum, ironic treaba asta, dar este un instinct noi pe care omul s-a convins zeci de ani de zile poate că e ateu și nu crede în Dumnezeu și la necaz nu și-a aduce aminte titlul unei cărți și a strigat către Dumnezeu. Dar ceva natural în noi, faptul că cineva strigă către Dumnezeu sau apelează într-un fel la Dumnezeu, nu arată neapărat că îl cunoaște pe Dumnezeu sau că îl iubește pe Dumnezeu. Există o căutare naturală a lui Dumnezeu. Dom'le, mi-e greu? Ce-l caut pe Dumnezeu? Uitați-vă la oamenii din țara noastră. E greu, îl căutăm pe Dumnezeu. Da? Mă duc și fac ritualul anual, îi aduc lui Dumnezeu pomenile care trebuie, rugăciunile care trebuie, sperând că Dumnezeu o să mă ajute când o să fie greu sau în problemele pe care le am eu. Asta nu este dragoste de Dumnezeu. De aici au inventat oamenii doctrina că toți oamenii îl caută pe Dumnezeu. Eu sunt de acord cu lucrul acesta, dar nu îl caută într-un mod mântuitor. Singurul mod în care îl putem căuta autentic pe Dumnezeu, prin credință, este prin lucrarea Duhului Sfânt. Este când Dumnezeu intervine. Și uitați-vă la oamenii aceștia nu-L caută pe Dumnezeu, nu-L caută pe Dumnezeu până în momentul în care sunt constrânși de Dumnezeu să facă lucrul acesta. Bineînțeles, constrângerea poate să fie uneori lăuntrică sau poate să fie externă. Asta nu înseamnă că Dumnezeu ne obligă, ci înseamnă pur și simplu că ne constrânge. Vedeți, aș aplica lucrul acesta și pentru noi credincioși. Mulți dintre noi, cu trecerea timpului, fără să ne dăm seama, ne facem niște idoli și niște Dumnezei a noștri. S-ar putea să ne facem idol tehnologia, s-ar putea să ne facem idol prietenii, s-ar putea să ne facem idol biserica, s-ar putea să ne facem idol cariera, s-ar putea să ne facem idol banii, frumusețea, afacerile, să ne punem încrederea într-un lucru că la un moment dat de necaz, la un moment de ananghie, la un moment de nu știu ce, lucrul acela o să ne ajute. Și fără să ne... Dom'le, dacă aș avea lucrul ăla și l-am, trebuie să am mare grijă de el și tocmai așa demonstrez că idolul ăla nu-i bun din nimica, că trebuie să am grijă de el, da? Lucrul ăla la necaz și la nevoie o să mă ajute. Și Dumnezeu lasă situații în viața noastră în care idolul ăla să face praf, ca să înțelegem care este relația corectă în care ne aflăm cu Dumnezeu. Să poți să-ți pierzi mașina, poți să-ți pierzi o persoană, poți să-ți pierzi banii, poți să-ți pierzi puterea, poți să-ți pierzi frumusețea. Un lucru în care te-ai încrezut și ai crezut că o să-ți rezolve problemele. Și n-ai mai depins de Dumnezeu. Ai crezut că e idolașul ăla care ți l-ai făcut, ți l-ai protejat, ți l-ai plăsmuit, ți l-ai construit în inima ta și ai grijă de el. Și Calvin spunea că inima omului este o fabrică de idoli. Distrugi unul, face altul. Distruge altul, face altul. Și tot timpul, vedeți, aceasta e lucrarea de sfințire în care ne aflăm tot timpul. Ne dăm seama că ne făurim mereu și mereu idoli pe care Dumnezeu prin Duhul Sfânt ne ajută să-i distrugem din viața noastră. Căutarea lui Dumnezeu doar la necaz este idolatrie. Este idolatrie. Noi putem să-L tratăm pe Dumnezeu ca serviciu de urgență, da?
Deci noi ne înșelăm dacă putem, dacă am ajuns la punctul în care credem că îl putem trata așa pe Dumnezeu. Ne înșelăm profund. Profund. Știți care este lucru trist, lucru care mă întristează profund? Este că multe cruciade din astea de evangelizare tocmai pe asta s-a bazat. Ai avut nevoie? Ce nevoie ai? Dumnezeu ca asistentă la urgență. Imediat o venit, o băga la perfuzii, ți-o luat, bă, te-o rezolvat Dumnezeu. Ce bai ai? Dumnezeu e aici să te ajute. Dumnezeu e soldatul Universului, Dumnezeu e asistenta Universului, Dumnezeu e bătrânielul Universului care te mângâie pe căpușor dacă te simți frustrat și n-ai stimă de sine foarte bună. Dumnezeu face orice, te ajută la absolut orice. Nu este așa. Asta nu este Evanghelia. Dumnezeu nu răspunde la așa ceva. Dumnezeu ne ajută când avem necazuri, dar căutarea lui Dumnezeu doar la necaz. Doar la necaz este o idolatrie și este o evanghelie destructivă asta. Știți de ce? Asta ajunge să facă din anumiți oameni care au frecventat adunările cei mai mari împotrivitori ai adunărilor. Știți de ce? Că după ce au primit evanghelia asta că Dumnezeu îi, da, asistenta de urgență, când ajunge la necaz omul strigă la Dumnezeu. Și uite că se întâmplă, domnule, să moară cineva drag de cancer. Uite că se întâmplă să nu se vindece. Uite că se întâmplă să nu reușească să evite divorțul. Se întâmplă o grămadă de lucruri. Și zice, bă, unde-i Dumnezeu ăla care mi l-a predicat ăștia? Unde-i Dumnezeu ăla care controlează marea? Uite, nu se rezolvă problema. Nu există Dumnezeu, nu-i Dumnezeu. Și devin cei mai mari împotrivitori. Dar știți de ce? Din cauza Evangheliei false care a fost predicată acelui om. Că Dumnezeu nu este așa cum îl protezează oamenii. Da? Un lucru foarte important, iarăși care îl observăm aici, referitor la falsa religie pe care Dumnezeu vrea să o distrugă din viața acestor oameni, este că nu există mai multe căi către Dumnezeu. În mitologia și în politeismul lor, oamenii credeau că există o ființă supremă care coordonează toate lucrurile, dar că sub această ființă supremă există tot felul de Dumnezei din ăștia mai mici. Bineînțeles, erau foarte imorali, erau hoți, practicau incestul, preacurvia și toate nebuniile, pentru că oamenii își fac idol după și zei și Dumnezei după mintea lor. Dar în ultimă instanță era un singur Dumnezeu. Însă la Dumnezeu ăsta ajungi pe mai multe căi. Ajungi pe mai multe căi. Dumnezeu putea într-un fel să zică, mă, Iona, zilele ăștia că eu-s Dumnezeu ăla suveran suprem peste toți zeii ăștia, da, mă, fă cumva ca indiferent la zeul la care te duci să ajungeți la mine până la urma urmei, da? Deci mai multe căi, toate drumurile duc până la urma urmei la Roma. Da? Numai să mă bagi și pe mine înseamnă ca ființă supremă peste toți Dumnezeii ăștia. Sau să zică Dumnezeul lui Moise, auzi, fă tu ceva minuni pe acolo, acum nu le distruge toți zeii la ăștia, numai fă-i să înțeleagă că există un Dumnezeu suveran peste toți Dumnezeii ăștia micuți acolo, da? Teoria asta ia multe forme, le-aș numi o perversie ascunse astăzi chiar în credința largă creștină. Ce vrei să spui? Că păgânul ăla care trăiește prin India și care se închină la vacă, ăla dacă are așa un sentiment și o reverență față de Dumnezeu când se uită la vaca aia că e creată de Dumnezeu, ce vrei să spui că ăla dacă nu auzi niciodată despre Domnul Iisus se duce în iad? Băi, exact asta am vrut să zic. Cum ți-ai dat seama? Uite, el știe, Domnule, exact doctrina și Evanghelia curată. O știe, numai nu-i place. Adică vrei să spui că e chiar o singură cale? Ascultam astăzi o predică de Paul Washer și Paul Washer zicea: mâine ar putea să ajungă cel mai popular predicator în America dacă ar schimba un pronume indefinit într-unul definit. Adică dacă n-ar mai spune că Hristos este mântuitorul, ci Hristos este un mântuitor. E mare diferența? E chiar așa mare, nu? Lumea zice, da, domne. Așa, bă, îi trezi și tu, mă. Erai cam fanatic, erai fundamentalist. Era alea că cam bătut în cap. Adică cu aia ce facem de acolo? Singurul care ar putea să facem e să evanghelizăm. Vedeți ce am putea să facem altceva? Hristos este mântuitorul. Nu este o cale, este calea. El nu este un cuvânt, nu este o evanghelie, este cuvântul, evanghelia, adevărul, viața. Da? Articolele sunt foarte importante, Și lucrul acesta învață Dumnezeu pe oamenii aceștia. Dumnezeu ăia nu ajută la absolut nimic. Apoi, al treilea lucru pe care îl face Dumnezeu, Dumnezeu nu doar le tulbură liniștea, nu doar le demontează falsa religie, care e fundamental să fie demolată, fundamental să fie distrusă, Dumnezeu le demolează încrederea în ei înșiși.
ei fac o chestie înțeleaptă aici. Zice, au corabia amenințat să se sfărâme și oamenii gândesc o chestie foarte interesantă. Zice așa, că erau corabieri, se pricepeau oamenii la lucrul ăsta. Au aruncat în mare uneltele din corabie ca să o facă mai ușoară. Corabiara să plutească. Foarte deșteaptă treaba. Tehnologia, abilitățile, înțelepciunea noastră umană sunt daruri de la Dumnezeu. Însă acestea nu folosesc la nimic când Dumnezeu se dezlănțuie. La absolut nimic. În situația aceștia ei se roagă la Dumnezeii lor, nu funcționează lucrul acesta și atunci apelează la lucrul acesta. Dar când este împotriva lui Dumnezeu, când e Dumnezeu la lucru, nu mai funcționează nimic. Absolut nimic. Și m-am mirat la oamenii aceștia ce e în stare să facă omul pentru încă o zi din viață, pentru în câteva minute, în câteva ori, curățită corabia de orice, să fie ușoară. Numai să rămânem în viață, Domnule. Numai să rămânem în viață. Ce bine ar fi să gândim noi credincioșii viața în felul acesta. Cât de important este o singură zi din viață. Oare cât timp am mai da? La ce dăm noi? Nu zic, nu dau exemplu. Cât timp am mai da? Cât timp am, dacă am valorificat corect zilele din viață, nu numai când ne anunță că avem cancer. Nu numai când ne mai anunță poate doctor că mai avem o lună de trăit. Nu. Nu atunci. Dinainte. Dinainte. Și bine să valorificăm așa și să nu ne înșelăm, pentru că fiecăruia dintre noi ne s-ar putea întâmpla ca într-o zi să primim câte o veste din asta. Sau să nu mai primim. Nu? Și ce bine ar fi pentru noi și pentru cei de lângă noi să ne fi trăit fiecare zi cum trebuie înaintea lui Dumnezeu. Apoi, al patrulea lucru pe care îl face Dumnezeu, Dumnezeu îi aduce în contact cu un predicator. Dar cu ce predicator îi aduce Domnul în contact? Cu un predicator răzvrătit, adormit, rebel față de Dumnezeu. Sunt unii care spun, Domnule, până biserica nu își revizuiește serios conduita, comportamentul, moralitatea în lume, nu are sens. Nu are sens să vorbim despre nimica. Doamne, stăm în cutiuțele noastre, în silozurile noastre, noi ale noastre reformate, stăm aici până suntem sfinți așa ca la carte și după aia ne ducem să spunem la alții despre Domnul Iisus Hristos. Eficiența, mesajul Evangheliei nu stă în predicator, ci stă în mesaj. Nu? Eficiența, Evangheliei nu stă în predicator, ci stă în mesaj. Am învățat fiecare dintre noi cu reclama cea mai bună pe care o poți da Evangheliei este să arăți că Evanghelia a avut un impact în viața ta. Însă eu nu mă aștept să ajung la desăvârșire ca să mă apuc să spun ceva despre Domnul Iisus Hristos. Da? Cum ar fi să ne educăm copiii până noi când noi devenim perfecți? Copiii au văzut atâtea comportamente greșite la mine, au văzut că mai spus una alta neveste, au văzut că m-a mai enervat față de el, a mai spus una alta... Ce drept am eu să-i spun copilului meu să asculte de Dumnezeu sau să-l cresc în învățătura și mustrarea Domnului? Cât de stupid lucrul ăsta. Nu? Nu, eu mă ocup în continuare de el. Da, dacă sunt un om înțelept, când am făcut o prostie în fața copilului meu, mă pocăiesc în fața copilului meu. Tati, lucrul ăsta n-a fost cum trebuie, n-a fost bun. Dumnezeu nu-i place lucrul ăsta. Trebuie să mă pocăiesc de lucrul ăsta. Îmi cer iertare de la Dumnezeu. Îmi cer iertare de la el. Da? Și poate e cel mai bun lucru pe care aș putea să îl transmit atunci. Văzând mesajul Evangheliei aplicat practic în viața noastră. Dar este o încurajare pentru mine că răzvrătitul ăsta a fost folosit de Dumnezeu, cel mai probabil, fără să vrea El, a fost folosit de Dumnezeu ca să aibă un impact în această comunitate, în viața acestor oameni. Dumnezeu ne-a lăsat, să știți, Dumnezeu ne-a lăsat în casa în care ne-a lăsat, ne-a dat nevasta pe care ne-a dat-o, ne-a dat copiii pe care ne-a dat, ne-a dat prietenii pe care ne-a dat, ne-a dat locul de muncă pe care ne-a dat, școala, profesia și așa mai departe, ni le-a dat cu un anumit scop. Nu-s la voia întâmplării. Nimic nu-i la voia întâmplării. Nimic. Și acolo unde ne-a lăsat Dumnezeu, Dumnezeu vrea să avem un impact. Dumnezeu ar putea mântui lumea fără noi. Este un privilegiu extraordinar să primim înțelegerea acestui fapt că Dumnezeu vrea să se folosească de noi. Nu pentru că are nevoie de noi. Dumnezeu are nevoie de un om ca tine. Nu! N-are. Nu, n-are. Dar este un privilegiu pentru mine. Nu mă simt, Dumnezeu m-a trimis să fac evangelizare. Ținem un studiu ăsta lung despre evangelizare. Să evangelizăm, mă simt prost că eu nu prea evangelizez. Este cel mai mare privilegiu pe care ți-l poate Dumnezeu da, să fii părtaș la învierea unui suflet din morți.
La câștigarea unui suflet pentru veșnicie. Nu e nimic împovărător în treaba asta. Nimic. Este un privilegiu pe care ți-l dă Dumnezeu. E un privilegiu că m-a pus în casa în care m-a pus, între prietenii în care m-a pus, în orașul în care m-a pus, să fiu acolo o mărturie. Este un privilegiu să fiu prins în planul lui Dumnezeu. Nu că El are nevoie de mine, ci că este un har. Este un har pe care mi-l dă să fie folosit, să fiu folosit de Dumnezeu. Apoi Dumnezeu le vestește Evanghelia prin Iona. Foarte important lucrul acesta. Oamenii aceștia nu ajung să facă ce fac în ultimă instanță, să se întoarcă în felul ăsta în care s-au întors la Dumnezeu, până când nu aud Evanghelia de la Iona. O veste, o veste aude de la Iona. Auziți ce aude de la Iona. În primul rând că Dumnezeu este unic. În filozofiile păgâne, Dumnezeu era împărțit pe zone geografice, pe tipuri de zone. Da? Ăsta e un Dumnezeu a munților, ăsta e un Dumnezeu a văilor. Ăsta e Dumnezeu apelor, ăsta e Dumnezeu cerurilor. Iona vine și face o declarație universală, terminați cu prostiile, niciunul dintre Dumnezeii voștri nu vă ajuta la nimica. Eu mă tem de Dumnezeul cerurilor, da? Care a făcut marea și uscat-o. Adică tot ce vezi, tot ce există, e a Dumnezeului meu. Când marea se oprește și oamenii ăștia ajung la uscat, după ce au făcut ce le-a spus Iona, care se temea de acest Dumnezeu, își dau seama, ăsta e singurul Dumnezeu adevărat. Noi trebuie să înțelegem și că în Evanghelie predicăm un Dumnezeu care este unic, care este unic. Asta este declarația fundamentală care a făcut pe oamenii aceștia, sau care trebuia să-i facă pe oamenii aceștia să renunțe la politeism. Dumnezeu este unul singur, nu este un Dumnezeu suprem, este unul singur. Ceilalți nu sunt Dumnezei, sunt fake-uri. Da? Apoi, El învață că Dumnezeu este creatorul suveran. Am învățat în Evanghelie evenimentul creației sau faptul că Dumnezeu este creator este fundamental. Pentru acest motiv are drept asupra noastră. El spune, are drept asupra mării, are drept asupra uscatului, are drept asupra cerurilor. Este un Dumnezeu care este creatorul tuturor acestor lucruri și este stăpânitorul tuturor acestor lucruri. Le controlează. Apoi, în al treilea rând, că Dumnezeu este omniprezent. Iona le spune foarte interesant la ăștia, zice, le-a spus că fugea departe de fața Domnului. Ce credeți? Ce au crezut oamenii aceștia despre încercarea lui Iona? Că au reușit sau nu? Păi deodată ce Dumnezeu scutura corăbioara lor, o zic, mă, ăsta au fugit departe de fața Domnului, dar nu prea au ajuns departe, că Dumnezeu e pe aici, pe undeva. I-a supărat pe noi. Da? Oamenii aceștia au înțeles că Dumnezeu este omniprezent. Nu te poți ascunde de Dumnezeu. Nu ați oameni, bajocorirea aceasta a veșniciei, în sensul că oamenii zic, mă, eu vreau să mă duc în iad acolo, să dăm manele, dacă le plac manele, niște băutură, una alta acolo cu drăgușori, că Dorenie o chema la treaba asta, o să fie acolo muzică și acordeoane. O să scăpăm de Dumnezeu. Oare? Oare? Nicăieri în Sfânta Scriptură nu învățăm că în iad va fi un fel de discotecă și de străbălare continuă. Și oamenii vor face tot ce și-au dorit ei să facă vreodată pe pământ, dar n-au putut datorită legilor. Nici vorbă! Nici vorbă. Despărțirea de Dumnezeu este cel mai îngrozitor lucru care se poate întâmpla. Dumnezeu va fi suveran și peste locul acela. Dumnezeu nu se poate limita. Da, Dumnezeu nu se va manifesta niciodată în bunătatea Lui, în dragostea Lui, în îndurarea Lui și mila Lui în locul acela. Niciodată. Va fi un loc al pedepsei și al chinului, așa cum spune Sfânta Scriptură. Nu va scăpa nimeni de Dumnezeu. Este o nebunie, o absurditate să spui, a, mă duc undeva și am scăpat de Dumnezeu. Nu scap. În ultima instanță, tot nu scap de Dumnezeu. Dumnezeu este omniprezent. Apoi Dumnezeu în al patrulea rând este atotputernic. Este atotputernic. Cum înțeleg ei lucrul acesta? Datorită ce au văzut că se întâmpla cu marea. Și încercările lor nu făceau decât să-L facă pe Dumnezeu să-și arate mai mult puterea. Apoi că Dumnezeu nu tolerează păcatul. Era un lucru grav că Iona fugea de fața Domnului. Bă, uite, Iona nu a vrut să asculte Dumnezeu. Fuge de Dumnezeu. Bă, ce-i supărat Dumnezeu pentru atâta lucru? Dar noi... Eu asta ar fi fost logica mea. Și eu cred că au avut logica aceasta datorită felul în care au reacționat când au ajuns pe uscat. Mă, dar noi nici măcar n-am știut de Dumnezeu ăsta, nici nu l-am băgat în seamă. Deci dacă ăsta fugea de Domnul, noi suntem despărțiți, noi suntem străini total de Dumnezeu ăsta. Noi ne-am închinat la făcăturile noastre, ne-am închinat la idolii noștri, la Dumnezeii ăștia care nu-s buni de nimica. Nu ne-a ajutat niciunul la nimica. Ăsta e Dumnezeul cel mai mare, care e aici cu noi, care lucrează, este un Dumnezeu care nu tolerează ce a făcut omul ăsta. Dumnezeu nu tolerează fuga de el, independența. Dumnezeu nu tolerează să trăiesc ca și cum el n-ar exista. Și apoi învață că Dumnezeu pedepsește păcatul.
Da? Punctul culminant când Iona informează că doar aruncarea lui în mare poate liniști situația asta. Da? Și transmite un mesaj foarte clar că Dumnezeu pedepsește păcatul cu... Cu ce? Dar nu credeți că ei au văzut venind acolo peștele cu GPS-ul lui Dumnezeu pe Iona, da? Nu, pentru ei a fost clar. Iona și-a încheiat viața, da? Și-a încheiat drumul până aici. Atât e de grav ce a făcut Iona. Atât e de grav să fugi de Dumnezeu. Aceasta este esența necredinței. Esența păcatului e să fugi de Dumnezeu. Asta e esența păcatului. Să fugi de Dumnezeu. Să te înstrăinezi de Dumnezeu. Să te ascunzi de Dumnezeu. Și imediat după lucrul acesta, Dumnezeu îi face conștienți de măreția lui. Auziți ce spune Sfânta Scriptură? Oamenii aceia, de două ori spune Scriptura, oamenii aceia au avut o mare teamă. Oamenii aceia au avut o mare teamă. Și apoi Scriptura mai repetă o dată lucrul acesta și în final repetă a treia oară, dar acolo este o teamă diferită. Oamenii aceia ajung să conștientizeze măreția lui Dumnezeu. Știți că este important când oamenii trec prin tot felul de tragedii și momente grele să fim lângă ei. Să fim lângă ei și să-i conștientizăm de Dumnezeu care este în controlul tuturor lucrurilor. Nu te poți ascunde de Dumnezeu. Nu poți fugi la nesfârșit de Dumnezeu. Ești în mâinile lui Dumnezeu. Ce ți se întâmplă acum este un lucru mic pe lângă ce ți se poate întâmpla veșnic dacă continui să fugi de Dumnezeu. Este un lucru mic. Iona că a vrut o mărturisi lucrurile acestea și a vestit această parte din Evanghelie acestor oameni. Și în final, oamenilor acestora, Dumnezeu le distruge toate tacticile de evitare. Am mai menționat lucrul acesta, încearcă să ajungă la uscat când aud ce spune Iona, că trebuie să fie aruncat în mare. Bineînțeles, e o nebunie, dar arată tendința omului. Oamenii care ajung în contact cu Evanghelia au tendința aceasta de a se autosalva. Mai căutăm o metodă, mai am un as în mânică, mai fac eu ceva cumva să scap de Dumnezeu. Această seară ne-am uitat la câteva principii generale despre felul în care Dumnezeu lucrează și la ceea ce Dumnezeu face ca să trezească oamenii. Oricând vreți să vedeți lucrul acesta, vă întoarceți la cartea Iona și vedeți că Dumnezeu le turbulă liniștea. Vedeți că Dumnezeu distruge falsa religie. Este esențial lucrul acesta. Vedeți că Dumnezeu le distruge sau pune capăt tuturor încercărilor lor de a rezolva problema asta fără El. Vedeți că Dumnezeu le aduce un predicator, le prezintă într-un fel Evanghelia, în felul în care o știa Iona și o putea propovădui Iona. Și apoi Dumnezeu oprește toate tacticile acestea de evitare. Asta face Dumnezeu cu oamenii pe care vrea să-i întoarcă la El. Și asta a făcut Dumnezeu cu fiecare dintre noi. Și câți dintre noi am putea să mărturisim în seara aceasta și să ne întoarcem cu mulțumire către Dumnezeu pentru perseverența lui Dumnezeu în harul pe care ni l-a dat nouă. Pentru faptul că Dumnezeu a insistat, pentru faptul că Dumnezeu a lucrat, pentru faptul că Dumnezeu nu s-a oprit și când noi ne-am împotrivit, și când noi am încercat să evităm, și când noi n-am respins. Nu, Dumnezeu este un Dumnezeu care dă a doua șansă. Greșit. Care dintre noi am avut numai două șanse? Care dintre noi am avut numai două șanse? Păi eu care am crescut în adunare și am auzit predicată Scriptura de atâtea ori și am auzit chemarea lui Dumnezeu de atâtea ori. Numai două șanse am avut. Până să mă întorc la Dumnezeu. La 18-19 ani, câte șanse mi-a dat Dumnezeu. Uitați-vă la această perseverență a lui Dumnezeu, la această lucrare a lui Dumnezeu. Și cartea Iona și capitolul 1 într-un mod special este un mod extraordinar în care ne arată lucrarea lui Dumnezeu în viețile oamenilor, în viețile păgânilor, în viețile unor oameni care aveau niște plăsmuiri atât de pervertite și de păcătoase cu privire la Dumnezeu, la Dumnezeilor. Și cu privire la cine este Dumnezeu. Și totuși Dumnezeu, într-un timp destul de scurt, Dumnezeu îi aduce cu fața către El. Aceasta să fie speranța noastră, încurajarea noastră, aceasta să fie dorința noastră de a vedea pe Dumnezeul acesta care este același ieri și în veci în,
în sensul acesta că își împlinește planul lui de mântuire cu toți aleșii lui, să avem speranță în Dumnezeul acesta, să avem încredere în Dumnezeul acesta, să-L chemăm pe El, să-L dorim pe El, să așteptăm pe El să lucreze în felul acesta. Și dacă credem lucrul acesta, noi ne vom pune la dispoziția lui Dumnezeu să fim martorii lui Dumnezeu. Cartea Iona este o carte extraordinară pentru o teologie minimă, esențială cu privire la misiune și evangelizare. Este extraordinară cartea aceasta. Să ne pune la dispoziția lui Dumnezeu ca Dumnezeu să lucreze și să facă lucrări extraordinare. Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne avute. Amin. Amin.